Bine te-am regăsit cu horoscopul lunii martie. Prima lună de primăvară începe cu o energie profundă și intensă. O energie care se simte deja și care ne invită mai degrabă să ne uităm cu atenție la noi și să ne ascultăm cu atenție sufletul, pentru că acolo găsim toate răspunsurile. Pe 2 martie, Marte intră în Pești și se alătură Soarelui, nodului nord, lui Mercur retrograd și lui Venus, care deja se află în Pești. Avem deci un stelium în această zodie care ne aduce un val emoțional și spiritual foarte puternic. Este important să simțim, să înțelegem și mai ales să ne ascultăm cu adevărat. În data de 3 martie avem un moment astral extrem de important. Cea de-a doua eclipsă de anul acesta, care deja își face simțită prezența. Este vorba despre o eclipsă totală de lună în Fecioară. O eclipsă totală de lună are loc atunci când Pământul se interpune complet între Soare și Lună, acoperind Luna, însă ea nu dispare, ci capătă o nuanță roșiatică, de aceea îi se spune și lună sângerie. În harta astrală, acest moment corespunde cu faza de lună plină, care se formează în apropierea nodurilor lunare. Luna este în Fecioară, alături de nodul sud, deci karma, bagajul karmic. Energia este extrem de puternică, de intensă și chiar dacă acum poți simți impulsul să acționezi, să iei decizii radicale, te sfătuiesc să nu o faci la cald. Nu înainte de a cântări bine decizia, nu înainte de a analiza și de a simți că este într-adevăr schimbarea pe care ți-o dorești. Dă-ți voie să încetinești ritmul și să observi ce anume te blochează. Este o convingere, este ceva ce mai ai de învățat, de îmbunătățit la tine. Este foarte posibil să fie necesar să-ți reiei niște studii sau să faci niște cursuri de perfecționare. Ai nevoie să faci asta ca să închei o etapă și să începi să crești. Dacă sunt persoane din trecut sau situații din trecut de care ai rămas agățat din vari motive, este momentul potrivit să purtați o discuție de la suflet la suflet și să rostiți adevărul exact așa cum este, neîmpachetat, pentru a găsi o rezolvare, o împăcare sau o încheiere acolo unde este cazul. Dacă acest lucru nu este posibil, este suficient să-ți recunoști tu ție adevărul și să-l accepti pentru a încheia acel capitol. Eclipsa se formează pe axa caselor 3-9, unde casa a treia este și casa contractelor. Îl avem în acest timp și pe Mercur retrograd. Este momentul bun să reevaluezi niște termeni contractuali și acolo unde nu sunt în avantajul tău să ceri o ajustare. Eclipsa aceasta îți va aduce în atenție o curățenie pe care o ai de făcut în viața ta. O curățenie și la propriu, dar și la figurat. Iar la figurat mă refer la a renunța la convingeri vechi care nu te mai ajută, la aspirații care nu te mai reprezintă, dorințe care nu mai sunt compatibile cu cine ești acum sau cu parcursul tău, sau la oameni cu care poate că ar fi trebuit să închei mai de mult timp, dar le-ai tot găsit scuze. Primim susținere de la Jupiter retrograd în Rac, marele benefic, care ne ajută să regăsim siguranța emoțională și să înțelegem sensul mai profund al lucrurilor prin care trecem. Prima parte a lunii rămâne una de ajustare și de pregătire. Venus intră în Berbec pe 6 martie și ne cere curaj în plan afectiv, dar și financiar. Curajul de a face acele alegeri pe care le-am amânat poate prea mult timp. Nu este neapărat confortabil, dar este sincer și necesar. În același timp, cât timp Mercur este retrograd, nu vorbim despre începuturi propriu-zise, ci mai degrabă despre încheieri, clarificări și reorganizare. Este o perioadă bună să punem lucrurile în ordine și să pregătim terenul, dar nu încă să plantăm semințele. Veștile bune apar pe 11 martie, când Jupiter își reia mersul direct în Rac. Până acum, la nivel de viață personală, de suflet, de cămin, familie și casă, ne-a cerut să încetinim ritmul, să luăm o pauză bine meritată și să facem niște schimbări, să ne reevaluăm decizii de viață. Chiar ne-a readus în atenție lecții vechi prin situații similare în care ne-am mai găsit în trecut. Acum, faptul că își reia mersul direct ne va aduce o senzație de ușurare, dar și de reluare a fluxului firesc al lucrurilor. Lucrurile încep să se miște mai clar, de aceea ce părea blocat începe treptat să capete direcție.
Un alt moment deosebit de important al lunii martie este luna nouă în Pești din 19 martie, formată pe ultimele grade ale zodiei. Deși este o lună nouă, când de obicei vorbim despre noi începuturi, este acum pe ultimele grade din Pești, care este ultima zodie, deci are o puternică încărcătură de încheiere de ciclu, nu doar de start. Asta o face mult mai profundă decât o lună nouă obișnuită. Gradul 28 din Pești este practic zona de finalizare a anului astrologic, înainte de intrarea soarelui în Berbec și înainte de echinocțiul de primăvară. De aceea, această lună nouă nu este despre a începe ceva concret, ci despre a încheia ceva foarte vechi, uneori chiar tipare care au ținut ani de zile. Este o lună nouă care spune mai degrabă, lasă să se termine ceea ce este pregătit să se termine ca să poți începe cu adevărat după. Faptul că Mercur retrograd este exact lângă nodul nord din Pești în acel moment face ca această lună nouă să aibă o dimensiune de destin foarte clară. Putem primi realizări importante, revelații, înțelegeri sau conștientizări despre direcția noastră. Este o lună nouă foarte bună pentru ritualuri de închidere mai mult decât pentru manifestare. De fapt, dacă ne uităm la toată structura lunii martie, ea pare construită foarte logic. Eclipsa din 3 martie scoate la suprafață bagajul. Luna nouă din 19 martie închide ciclul, iar echinocțiul din 20 martie aduce noul început. Schimbarea reală de ritm vine odată cu acest echinocțiu de primăvară din 20 martie, când soarele intră în Berbec și începe oficial noul an astrologic. Este un portal energetic de reînnoire, de renaștere. Este momentul în care energia începe cu adevărat să se miște înainte. Tot atunci, Mercur își încheie retrogradarea, iar lucrurile devin mai clare și mai ușor de pus în practică. Finalul lunii aduce mai multă stabilitate și susținere. Trigonul dintre Marte în Pești și Jupiter din Rac din 22 martie ne ajută să acționăm cu încredere și din inimă. Iar Venus, după întâlniri importante care pot aduce vindecare și transformare, ajunge pe 30 martie în Taur, în semnul ei de domiciliu, unde începe să așeze lucrurile pe baze mai solide și mai sigure. Martie este în ansamblu o lună de tranziție. Închidem etape, ne eliberăm de legături vechi și ne pregătim pentru un nou început. Este important să învățăm să avem răbdare și încredere în proces. Dacă îi permitem să ne ghideze, energia acestei perioade ne poate ajuta să lăsăm în urmă ceea ce nu mai suntem și să facem loc pentru ceea ce devenim. Să vedem cum se simte energia lunii martie și pentru fiecare zodie în parte. Dacă vrei să sari direct la zodia ta, găsești minutul și secunda de când începe în descriere. Berbec, ascendentul în Berbec sau luna natală în Berbec. Chiar dacă ești obișnuit să mergi înainte și să rezolvi lucrurile din mers, acum viața parcă își cere să încetinești puțin și să te uiți mai atent la tine. Eclipsa de la începutul lunii îți poate aduce în atenție zona muncii de zi cu zi și a stilului de viață. Poate îți dai seama că ai dus prea mult timp lucruri pe umeri sau că ai ignorat anumite nevoi ale corpului tău. Este o perioadă bună să-ți regândești ritmul, să-ți reorganizezi programul sau să renunți la activități care te obosesc fără să-ți aducă satisfacție. Poate fi vorba și despre încheierea unei colaborări sau despre ajustarea modului în care lucrezi. În plan interior poți avea momente în care simți nevoia să te retragi, să stai mai mult singur sau să te detașezi de agitația din jur. Poți avea realizări importante despre trecutul tău sau despre anumite situații pe care nu le-ai încheiat emoțional. Luna nouă din a doua parte a lunii poate aduce o încheiere interioară importantă. Poți simți că lași în urmă o etapă sau o versiune mai veche a ta. Unele lucruri se pot clarifica brusc, iar ceea ce până acum părea neînțeles începe să capete sens. După echinocțiul de primăvară, energia ta crește, apare mai multă claritate și simți din nou dorința de a acționa. Finalul lunii aduce mai multă stabilitate în zona banilor și a siguranței personale. Devii mai atent la ce merită timpul și energia ta și începi să construiești ceva mai sigur pentru tine. Martie este pentru tine o lună de așezare profundă, chiar dacă adevăratele începuturi se vor vedea mai clar abia după. Taur, ascendentul în Taur sau luna natală în Taur.
Pentru tine, martie este o lună care își cere să te uiți cu foarte mare atenție la cercul tău de prieteni, la proiectele de grup în care ești implicat și mai ales la planurile tale de viitor. Eclipsa de la începutul lunii se formează pe axa caselor 5-11, ceea ce înseamnă că s-ar putea să simți o nevoie acută de a face ordine în relațiile tale sociale. Poate îți dai seama că unele prietenii nu mai rezonează cu cine ești tu astăzi sau că investești energie în proiecte care nu-ți mai aduc bucurie. Dacă simți că o etapă s-a încheiat, este momentul să ai curajul să spui: rămânem prieteni, dar drumurile noastre se despart aici. În prima parte a lunii, cu Mercur retrograd și atâta energie în zodia Peștilor, s-ar putea să te simți puțin mai nostalgic sau să reiei legătura cu oameni din trecut. Nu te grăbi să tragi concluzii definitive, mai degrabă observă ce emoții îți trezesc aceste interacțiuni. Luna nouă din 19 martie vine ca o binecuvântare pentru sufletul tău, pentru că te ajută să închizi un capitol legat de o speranță mai veche sau de un ideal care te-a ținut blocat. Este ca și cum s-ar face loc în inima ta pentru visuri noi, mult mai ancorate în realitatea ta actuală. Vestea cea mai bună vine spre finalul lunii. După echinocțiul de primăvară, când soarele intră în berbec, vei simți nevoia să te retragi puțin în bârlogul tău pentru a-ți reîncărca bateriile. Însă, marele atu este dat de Venus, planeta care te guvernează, care intră în semnul tău pe 30 martie. Vei simți cum te așezi, cum capeți mai multă încredere în farmecul tău și cum lucrurile încep să se stabilizeze, mai ales în plan afectiv și financiar. Luna aceasta te învață că pentru a primi abundența pe care o meriți, trebuie mai întâi să eliberezi spațiul ocupat de ceea ce nu-ți mai folosește. Gemeni, ascendentul în Gemeni sau luna natală în Gemeni. Martie este o lună cu o încărcătură majoră în zona carierei, a statutului social și a direcției tale de viață. Eclipsa de lună de la începutul lunii pune reflectoarele pe axa caselor 4-10, ceea ce înseamnă că s-ar putea să te simți împărțit între cerințele de la serviciu și nevoile de acasă ale familiei. Poate simți că un capitol profesional a ajuns la final sau că modul în care ai fost perceput până acum de ceilalți nu te mai reprezintă. Este un moment foarte bun să reevaluezi dacă drumul pe care ești acum este cel pe care l-a ales sufletul tău sau dacă doar ai urmat niște așteptări care sunt ale altora. Fiindcă Mercur, guvernatorul tău, este retrograd până pe 20 martie, s-ar putea să apară confuzii sau întârzieri în comunicarea cu superiorii sau în semnarea unor documente importante. Sfatul meu este să nu forțezi lucrurile. Dacă un proiect stagnează, folosește acest timp pentru a-l șlefui, pentru a-l îmbunătăți. Luna nouă din 19 martie, tot în zona carierei, își cere să lași să plece o veche ambiție care te consumă inutil. Poate fi vorba despre o renunțare la imaginea de perfecțiune care te epuiza. Odată cu echinocțiul de primăvară și revenirea lui Mercur la mersul direct, totul începe acum să se lege. Vei simți cum ceața se ridică și cum capeți o viziune mult mai clară asupra viitorului tău. Prietenii și grupurile de suport vor juca un rol esențial în ultima parte a lunii. S-ar putea să primești o mână de ajutor sau o idee genială exact când ai mai mare nevoie. Finalul lunii te găsește mai liniștit, mai așezat și gata să privești spre noi orizonturi, dar cu lecția răbdării bine învățată. Rac, ascendentul în Rac sau luna natală în Rac. Martie este o lună cu o vibrație extrem de importantă pentru tine, mai ales că ești o zodie care simte totul prin filtrul sufletului. Eclipsa de la începutul lunii se activează pe axa educației, a călătoriilor și a convingerilor tale de viață. S-ar putea să simți că anumite idei după care te-ai ghidat până acum nu mai au fundament sau că un sistem de valori în care ai crezut s-a transformat. Este momentul potrivit pentru o curățenie mentală. Renunță la gândurile care te limitează și îți dă voie să privești dincolo de orizontul tău obișnuit. Dacă ai de încheiat un curs, un examen sau o situație juridică, acum este timpul să pui punctul pe I. Cea mai frumoasă veste pentru tine este legată de Jupiter, care se află în zodia ta. Pe 11 martie, acesta își reia mersul direct, iar tu vei simți cum acea greutate de pe piept începe să dispară.
Dacă în ultimele luni ai simțit că bați pasul pe loc sau că trebuie să muncești dublu pentru orice rezultat, acum fluxul se schimbă. Încrederea în sine crește și începi să vezi oportunitățile acolo unde înainte vedeai poate doar blocaje. Luna nouă din 19 martie îți aduce o înțelegere profundă, aproape spirituală, a unor evenimente din trecut. Este o energie de vindecare care te pregătește să pășești în noul an astrologic cu inima mai ușoară. După data de 20, atenția ta se mută spre carieră și vizibilitate socială. Vei avea curajul să arăți lumii cine ești cu adevărat. Finalul lunii, cu Venus care intră în Taur, îți aduce bucurie prin prieteni și oameni dragi care te susțin necondiționat. Leu, ascendentul în Leu sau luna natală în Leu. Pentru tine, martie este o lună de profunzime aparte, care te invită să privești în acele unghiere ale sufletului unde poate n-ai mai făcut curățenie de mult. Eclipsa de la începutul lunii se formează pe axa resurselor, a banilor la comun, dar și a transformării interioare. S-ar putea să apară discuții legate de o moștenire, un credit, un partaj sau pur și simplu despre modul în care îți gestionezi resursele împreună cu partenerul. Ai prilejul să închei niște datorii și nu mă refer doar la cele financiare, ci și la cele emoționale. Dacă simți că cineva te consumă sau că o situație te ține blocat într-o stare de dependență, acum ai puterea să pui limite clare. Cu atâta energie în zodia Peștilor, intuiția ta este la cote maxime. Mercur retrograd te poate face să reevaluezi niște investiții sau planuri de afaceri mai vechi. Nu te grăbi să semnezi acte noi înainte de 20 martie, ci mai degrabă folosește prima parte a lunii pentru a vedea unde s-au dus energia și banii tăi fără rost. Luna nouă din 19 martie este ca o gură de aer proaspăt pentru psihicul tău. Te ajută să închizi definitiv o ușă în spatele căreia era o frică sau o traumă veche. După 20 martie, odată cu echinocțiul, energia se schimbă radical. Soarele, guvernatorul tău, intră în berbec și te simți din nou în elementul tău. Apare dorința de aventură, de expansiune, de a învăța ceva nou sau de a călători. Te simți mai curajos și mai gata ca niciodată să strălucești. Finalul lunii aduce vești bune în carieră, unde Venus în Taur începe să-ți recunoască meritele și să-ți aducă acea stabilitate și apreciere pe care le-ai așteptat. Fecioară, ascendentul în Fecioară sau luna natală în Fecioară. Pregătește-te pentru că martie este o lună puternică pentru tine. Eclipsa totală de lună din 3 martie are loc chiar în semnul tău, ceea ce înseamnă că reflectoarele sunt ațintite asupra ta. Această lună sângerie îți cere o transformare profundă. S-ar putea să simți că nu mai poți continua în vechiul mod, că imaginea ta sau felul în care te prezinți lumii nu mai corespunde cu cine ai devenit în interior. Este un moment de eliberare karmică. Lasă să plece nevoia de perfecțiune sau criticile acelea interioare care te-au ținut pe loc. Această eclipsă îți spune că este în regulă să fii vulnerabil și că nu trebuie să porți singur toate grijile lumii pe umeri. Deoarece Mercur, guvernatorul tău, este retrograd până pe 20 martie și se află în casa parteneriatelor, relațiile tale sunt și ele sub lupă. S-ar putea să revină în viața ta oameni din trecut sau să reiei discuții pe care le-ai tot amânat cu partenerul de viață ori de afaceri. Nu te grăbi să tragi concluzii sau să rupi relații la impuls, mai degrabă ascultă ce are celălalt de spus. Luna nouă din 19 martie te ajută să închei un capitol înainte de a primi noul în viața ta. După 20 martie, odată cu echinocțiul, presiunea de pe umerii tăi începe să scadă. Jupiter, revenit la mersul direct din rac, îți aduce susținere prin prieteni. Vei vedea că nu ești singur și că ai oameni pe care te poți baza. Finalul lunii, cu Venus în Taur, îți deschide apetitul pentru frumos, pentru cunoaștere și îți aduce o stare de liniște și stabilitate mentală de care aveai mare nevoie. Balanță, ascendentul în Balanță sau luna natală în Balanță. Prima parte a lunii martie are o tentă destul de introspectivă, aproape mistică. Eclipsa de pe 3 martie se formează în casa a 12-a, o zonă a subconștientului, a lucrurilor ascunse și a finalurilor. S-ar putea să simți o nevoie acută de liniște, de retragere din agitația lumii. Este un moment karmic în care universul te ajută să cureți buruienile sufletești, acele temeri, regrete sau secrete care te-au apăsat în ultimul timp.
Nu te speria dacă te simți mai obosit sau dacă visele tale devin mai intense. Este modul sufletului tău de a procesa și de a elibera ce nu mai are loc în viitorul tău. Cu Venus, guvernatoarea ta, care intră în Berbec pe 6 martie, atenția ta se mută brusc spre ceilalți. Deși în interior cureți trecutul, în exterior relațiile cer curaj. Poate fi vorba despre o confruntare sinceră sau de o decizie pe care ai tot amânat-o de teama să nu strici armonia. Luna nouă din 19 martie îți cere să închei un tipar de sacrificiu de sine, să nu mai fii omul bun care spune da doar ca să fie pace, când de fapt simți că ar trebui să spui nu. Schimbarea majoră de vibrație apare după 20 martie. Echinocțiul și intrarea soarelui în Berbec aduc o energie proaspătă în viața de cuplu sau în colaborările profesionale. Scorpion, ascendentul în Scorpion sau luna natală în Scorpion. Luna martie te provoacă să găsești echilibrul între proiectele tale personale și viața socială. Eclipsa din 3 martie se formează în casa a 11-a, a prietenilor, a planurilor de viitor. S-ar putea să ai parte de o revelație legată de un grup din care faci parte sau de un proiect colectiv. Poate îți dai seama că unele idealuri pe care le urmăreai nu mai sunt în acord cu cine ești tu acum. Este momentul să faci curățenie în agenda de contacte și pentru a rămâne alături de acei oameni care au cu adevărat intenții bune față de tine. Cu Marte, guvernatorul tău aflat în Pești din 2 martie, acțiunile tale vor fi ghidate mai mult de emoție, de intuiție, decât de logică. În prima parte a lunii s-ar putea să te simți mai visător sau să reiei o pasiune veche, un hobby pe care l-ai abandonat. Mercur retrograd în zona iubirii te poate purta cu gândul la o poveste din trecut. Nu te grăbi să reîncepi ceva până când nu clarifici ce anume s-a schimbat între timp. Luna nouă din 19 martie este momentul tău de vindecare în plan afectiv. Te ajută să închizi o rană veche legată de modul în care dăruiești și primești iubire. După 20 martie, odată cu echinocțiul, atenția ta se mută pe zona muncii și a rutinei zilnice. Vei avea energia necesară să-ți reorganizezi stilul de viață și să te ocupi mai mult de sănătatea ta. Jupiter, care își reia mersul direct în Rac, îți deschide drumurile spre studii, călătorii sau dezvoltare spirituală. Lucrurile încep să se lege acum mult mai ușor. Săgetător, ascendentul în Săgetător sau luna natală în Săgetător. Pentru tine, martie pune un accent foarte mare pe fundația ta, atât pe cea profesională cât și pe cea personală. Eclipsa de lună de la începutul lunii se formează pe axa caselor 4-10 și aduce în discuție echilibrul dintre carieră și familie. S-ar putea să apară un moment de acum ori niciodată, legat de statutul tău social sau de o poziție la locul de muncă. Poate simți că ai ajuns la un final de drum într-o anumită funcție și că este timpul să te eliberezi de o responsabilitate care a devenit prea grea. Nu te teme de această încheiere, ea vine să facă loc unei direcții mult mai autentice. În prima parte a lunii, cu Mercur retrograd în zona casei și a familiei, s-ar putea să apară discuții nerezolvate cu părinții sau necesitatea de a repara ceva prin locuință. Luna nouă din 19 martie este foarte specială pentru tine, pentru că te invită să închizi un capitol legat de trecutul tău emoțional, de rădăcinile tale. Poate fi vorba despre iertarea cuiva din familie sau despre decizia de a lăsa în urmă un loc care nu te mai reprezintă. Vestea bună este că Jupiter, guvernatorul tău, își reia mersul direct pe 11 martie în zodia Racului, iar asta înseamnă că blocajele financiare sau emoționale din ultimele luni încep să se dizolve. Vei simți cum primești din nou susținere, poate chiar sub forma unui sprijin financiar neașteptat. După 20 martie, odată cu intrarea soarelui în Berbec, pofta ta de viață revine la cote maxime. Devii creativ, pasional și dornic de distracție. Finalul lunii aduce stabilitate la muncă și o stare de bine fizică. Capricorn, ascendentul în Capricorn sau luna natală în Capricorn. Martie este o lună care își cere să-ți deschizi mintea și să privești lucrurile dintr-o altă perspectivă. Eclipsa de lună de la începutul lunii se formează pe axa educației și a comunicării. S-ar putea să simți că un mod de a gândi sau o convingere pe care o aveai bătută în cuie începe să se clatine. Este momentul potrivit să te gândești ce studii ai de încheiat sau poate să finalizezi un proiect, ori să rezolvi o
situație birocratică ce trăna de mult timp. Dacă ai de purtat o discuție importantă cu frații sau cu rudele apropiate, energia eclipsei te va împinge să spui adevărul, chiar dacă pare inconfortabil la început. Cu Mercur retrograd în casa comunicării până pe 20 martie, s-ar putea să simți că mesajele tale nu ajung unde trebuie sau că ești înțeles greșit. Nu te enerva, este doar un semn că trebuie să încetinești și să asculți mai mult. Luna nouă din 19 martie îți oferă ocazia perfectă să pui capăt unei stări de confuzie. Poate fi momentul în care decizi să nu mai analizezi totul excesiv și să te lași ghidat și de intuiție. Această lună nouă curăță zgomotul de fundal și te pregătește pentru o viziune mult mai clară. Veștile bune vin din zona parteneriatelor, unde Jupiter în Rac își rea mersul direct pe 11 martie. Relațiile de cuplu sau colaborările profesionale care păreau blocate sau tensionate încep să respire din nou. Primești mai multă înțelegere și susținere de la ceilalți. După 20 martie, atenția ta se mută către casă și familie, unde soarele în berbec îți dă energia necesară să faci schimbări sau să te ocupi de confortul tău personal. Vărsător, ascendentul în Vărsător sau luna natală în Vărsător. Martie vine pentru tine cu o temă foarte clară, valoarea. Eclipsa de la începutul lunii se formează pe axa caselor 2-8, aducând în discuție banii, posesiunile, dar și stima de sine. S-ar putea să apară un deznodământ legat de o sursă de venit sau de modul în care îți gestionezi bugetul. Este perioada potrivită să închei datorii, să reevaluezi investițiile sau să renunți la acele cheltuieli care nu-ți mai sunt utile. Mai profund decât atât, eclipsa te invită să faci curățenie în convingerile tale despre ce meriți. Poate ai crezut prea mult timp că valoarea ta depinde de ce ai, nu de cine ești. Acum este momentul să lași această idee în urmă. Cu Mercur retrograd, chiar în casa banilor până pe 20 martie, este foarte important să fii atent la acte, plăți și contracte. Nu te grăbi să faci achiziții majore, ci mai degrabă reorganizează ce ai deja. Luna nouă din 19 martie te ajută să închizi un capitol legat de o nesiguranță financiară sau emoțională care te-a urmărit mult timp. Universul îți spune că acum ești pregătit să construiești pe baze noi, mai sănătoase. Odată cu echinocțiul din 20 martie, energia se schimbă și devine mult mai dinamică. Soarele în berbec îți aduce poftă de socializare, de drumuri scurte și de idei noi. Vei simți cum comunicarea devine mai ușoară și cum dorința de a învăța ceva nou revine cu forțe proaspete. Pești, ascendentul în Pești sau luna natală în Pești. Martie vine fără îndoială cu o intensitate mare. Cu un stelium în semnul tău ai o energie imensă la dispoziție, dar este una care îți cere să fii extrem de sincer cu tine. Eclipsa de la începutul lunii are loc pe axa relațiilor. Este un moment de curățenie majoră în parteneriate. S-ar putea să pui punct unei relații care nu mai funcționează sau să decizi să schimbi radical regulile într-o colaborare. Această eclipsă sângerie își cere să nu te mai lași pe locul 2 și să ai curajul să afirmi de ce ai nevoie ca să fii fericit. Mercur retrograd în semnul tău până pe 20 martie îți poate aduce momente de confuzie sau o dorință de a te retrage în lumea ta interioară. Luna nouă din 19 martie, formată chiar pe ultimele grade ale zodiei tale, este momentul suprem de eliberare. Închizi un ciclu de mulți ani, lași în urmă vechi versiuni ale tale, frici și tipare de victimizare. Este ca și cum îți cureți sufletul înainte de a păși în noul an astrologic. Vestea minunată este revenirea lui Jupiter, guvernatorul tău tradițional, la mersul direct în Rac pe 11 martie. Îți redeschide pofta de viață, creativitatea și bucuria de a iubi. Dacă ai simțit că inspirația a secat, acum ea revine cu un flux puternic. După 20 martie, odată cu echinocțiul, energia se așează. Soarele iese din semnul tău și intră în berbec, mutând atenția pe resursele tale și pe modul în care îți pui în valoare talentele. Finalul lunii, cu Venus în Taur, îți aduce o stare de liniște mentală, discuții calde cu cei dragi și o senzație plăcută de stabilitate. Ai trecut prin procesul de transformare, iar acum începi să vezi primele raze de soare.
Îți mulțumesc că ai ascultat horoscopul lunar. Să ai o primăvară minunată, exact așa cum ți-o dorești și cum este mai bine pentru tine. Te aștept și la o consultație 1 la 1 pentru interpretarea astrogramei tale sau pentru consiliere. Numai bine, la revedere!